Nu o să-ți vină să crezi ce o să facem astăzi, o să facem clickbait. Trebuie să fac clickbait un pic ca să vă atrag atenția, așa că stați cu mine pentru că eu cred că merită. Dar suntem toți dependenți de dopamină, așa că salutare prieteni! Ați văzut clipul ăsta? 10 de milioane de vizualizări pe internet. Comentariile de la ăsta e visul meu urât făcut realitate, la Westworld era doar un documentar, nu ficțiune, nu? Toți am crezut chestia asta că Westworld o să devină realitate. Și eu prima dată când l-am văzut am simțit fix ce probabil simțiți și voi acum. Un amestec ciudat de fascinație și teamă, nu știu cum să zic, sau poate că vă mai atrag atenția pentru un pic de clickbait cu acest... De fapt nu e clickbait, mă, cum e asta? Dopamine baiting? Anyway, l-ați văzut pe robotul Optimus de la Tesla? Hai să râdem puțin. Zeci de milioane de oameni au râs de el, pentru că de ce? Musk zice pe de-o parte că roboții vor face munca opțională, că vom avea timp liber nelimitat, că viitorul e aici. Dar este? Pentru că ce ați văzut s-a întâmplat în decembrie 2025 în Miami. Faimosul Optimus a dat pe spate, a căzut, în timp ce oferea o sticlă cu apă. Și dacă vă uitați atent la mișcare, pare exact gestul cuiva care își dă casca VR jos. Adică era teleghidat, nu? A fost un om în spatele cortinei tot timpul. Da, au confirmat oficial, erau oameni în spatele cortinei, dar sunt și alți roboți care fac totuși chestii spectaculoase. Uite, spre exemplu, Unity G1, robotul chinezesc care face lovituri de Kung Fu la 720 de grade. Super impresionant, nu? Dar uitați-vă ce face același robot când îl pui să facă treburi casnice. Distruge bucătăria. Zici că sunt eu și m-am apucat de făcut, nu știu, bakery. Până la urmă, care e adevărul? Suntem la un pas de revoluția robotică sau totul e fum și oglinzi? De-aia v-am dat clickbait. Hai să aflăm. Eu sunt George Buhnici și azi o să vorbim despre ceva care vă va schimba complet perspectiva asupra viitorului. Nu va schimba viitorul ca la oricum vine. Pe ce mă bazez? Păi am fost la CES 2026. Am văzut cu ochii mei ce pot face aceste mașini și mașinării. Și am pentru voi un raport complet despre ce va să vină. Și de ce v-am zis asta cu robotul? Am întâlnit acolo niște oameni foarte deștepți. Știi că există la CES oameni care sunt plătiți doar să facă rapoarte, se duc să vadă, pac, vin cu raportul, dau $1.700, un raport de o pagină. Stăteam și mă gândeam, sunt în industria greșită. Totuși, voi sunteți aici pentru că știți că avem informații gratis pe lucruri care costă, dar înainte să mergem mai departe, eu cred că merită să vă abonați. Și până la finalul clipului, dacă ați obținut ceva valoros pentru cariera voastră, pentru firma voastră, pentru viitorul vostru, poate deveniți membri și băgați bani în mașinăria asta pentru și mai mult conținut, content de calitate, cum vedeți aici. Și vă spun încă de la început. Realitatea e undeva la mijloc, dar direcția e clară și ne afectează pe toți. Ne afectează de acum că cifrele nu iartă. Bun, deci, încă o dată, am fost la CES 2026 luna trecută. Eu trag pe final de ianuarie, ca să fiu sincer, se face aproape o lună și am strâns toată marfa și toată informația înainte să fac materialul. În loc să dau tot felul de clipuri de genul ăsta, reel-uri și tot felul de povești pe internet, am zis să pun totul la un loc ca să vă ajute. Chiar să înțelegeți contextul. Pentru că niciodată, de când merg eu acolo, nu am văzut atâția roboți la un singur eveniment. Erau peste tot. Asta e doar un singur stand. Și nu doar în vitrine sau la tot felul de demo-uri controlate, mai umblau și liberi prin expoziție, deși un pic interzis, mai interacționau cu vizitatorii, dar făceau și muncă în timp real. Uite câteva exemple. La standul LG, unul dintre standurile vedete ale CES 2026, am stat câteva minute în șir uitându-mă la oameni care se uitau la Cloyd. Un fel de majordom pe roți cu brațe și trunchi umanoid. Destul de lent. Dar ce făcea? Împăturea rufe. Încărca mașina, despăla vase. Și asta aproape complet autonom, dar încă o dată într-un mediu controlat. Partea tare este deja integrat cu electrocasnicele LG din jur. Știa să deosebească o farfurie murdară de o haină care trebuie pusă la spălat. Adică AI-ul lui înțelegea contextul, cel puțin în scenariul de acolo. Nu doar executa comenzi preprogramate. Eu cred că erau preprogramate, dar înțelegeți ideea. Și cu iPhone-ul la început, apropo, când a lansat Steve Jobs iPhone-ul, mai țineți minte imaginea alea spectaculoase de pe scenă? How are we going to communicate this? We don't want to carry around a mouse, right? So what are we going to do? Oh, a stylus, right? We're going to use a stylus. No. Imaginele, apropo, cu Steve Jobs au fost repetate
multe zile în avans. I-am citit biografia, omul era obsedat de detalii și iPhone-ul, ca să poată să facă toate lucrurile alea, a trebuit cablat, că nu ținea netul. Să revenim. Cea mai mare surpriză dintre toate, pentru mine, a fost însă la standul Hyundai, care au cumpărat Boston Dynamics deja de niște ani și au prezentat noua versiune de Atlas. Este un product ready, adică nu vorbim de un prototip de laborator, deși am văzut și prototipurile acolo. Am văzut 2 roboți Atlas care ridicau cutii de 50 de kilograme, își schimbau singur bateriile și erau rezistenți cam la orice, inclusiv la apă. Da, ai auzit bine. Hyundai a anunțat acolo pe scenă că lucrează chiar și cu Google DeepMind pentru a integra inteligența avansată în acești roboți. Ok, și care e scopul? Evident să-i folosească deja în fabrici, în propriile fabrici Hyundai, încă din următorii ani. Aici aș putea să vorbesc o grămadă despre partea de Boston Dynamics, pentru că ei au fost pionieri în această industrie. Toate clipurile alea pe care le-am văzut pe parcursul anilor au dat inspirație, ne-au și speriat, aveau acest factor de wow și de șoc de fiecare dată când apăreau. Însă acum robotul ăsta, cred că merită un deep dive. Pentru el am un clip separat, long form, te încurajez să mergi să-l vezi. O să-l punem măcar pentru membri aici. Nu pot să bag toată marfa pe care am filmat-o despre roboți, dar numai explicația despre roboții de la Boston Dynamics, de la Hyundai, cred că merită atenție. Trebuie să merg mai departe la superstarul CES 2026, Jensen Huang, de la Nvidia. Și trebuie să înțelegeți, omul ăsta e poate cel mai important om din tehnologie în acest moment. Este noul Steve Jobs, dacă vreți. Ce a spus el anul ăsta? A declarat pe scenă că 2026 este anul Physical AI. A numit-o momentul ChatGPT pentru robotică. Adică exact cum GPT-3 și ChatGPT au schimbat totul în inteligența artificială text, când am început noi să vorbim cu chatboturi, tot așa modelele noi de inteligență permit acum roboților să înțeleagă lumea fizică, dar și să acționeze în ea. Am mai văzut, spre exemplu, pe logica asta de la Dreamy, acel CyberX, un aspirator robotizat cu 4 picioare și șenile care se cațără pe scări. Da, pe scări. Ăsta era sfântul graal, adică cea mai tare șmecherie în domeniul aspiratoarelor robot. Scările întotdeauna au fost arch nemesis, cum se zice, întotdeauna a fost dușmanul lor. Am mai văzut un Cyber 10 Ultra care combina aspiratorul cu un braț robotic care ridică jucării de pe podea și ăla era într-un scenariu foarte controlat, un pic banal, dar înțelegeți direcția, treburi casnice, însă ideea că poți să-l înveți cum să facă o treabă arătându-i o singură dată, adică face imitation learning. Și poate cel mai șocant, prețurile. Un robot umanoid complet funcțional de la Unitree costă $16.000, dar arată ca un copil și face puține lucruri. Însă am mai văzut, spre exemplu, și am stat o grămadă în standul unei companii de care n-ai auzit niciodată, nici eu n-am auzit de ea până acum, care produce doar piese și subansamble. Adică toate componentele ca să-ți faci tu propriul tău robot. Iar vânzătorul a fost foarte tare și am aflat o grămadă de lucruri. Ok, dincolo de toate demonstrațiile pe care le-am tot văzut pe aici prin târg și filmulețele de pe internet, hai să vedem care sunt piesele componentele unui astfel de robot și am stat de vorbă cu un producător. Și tu să vă zic din start că ce vedeți aici costă vreo $75.000. De ce? Chestia asta pe care o vedeți este un robot umanoid care nu trebuie să facă chestii foarte sofisticate și cu toate astea este complicat, e complex. Are 40 de motoare pentru că fiecare element, fiecare bucată din el trebuie să poată mișca mâna, degetele, după care trebuie să poată roti așa, alt motor aici, după care trebuie să poată să flexeze cotul, după care umărul, după care trebuie să-l poată roti și așa, după care dublează chestia asta pe mâna cealaltă și fiecare mână poate ridica doar 3 kg împreună 6. Și astea sunt doar brațele. Avem motoare însă mai puternice pentru partea de picioare, pentru că ele trebuie să susțină toată partea de sus. E cumva similar cu noi oamenii, pentru că musculatura femurală este responsabilă de cea mai mare parte a efortului. Avem motor aici, motor aici, motoare aici, pentru că și astea trebuie să facă mai multe tipuri de rotații. Acesta este un tip de mișcare, apoi mai avem flexie, apoi trebuie să se stabilizeze și acesta trebuie să se poate mișca pe mai multe axe. În total, din câte am înțeles, sunt 15 grade de libertate și se poate mișca în toate pozițiile. Acum mi-au dat voie să vă arăt un pic cam cum se mișcă, dar recunoașteți mișcările din roboții umanoizi pe care i-ați mai văzut în clipurile de pe internet, pentru că pentru a face mișcările alea umane trebuie să poată să se flexeze în toate aceste poziții. Dar dacă te vezi, aici avem, spre exemplu, un piston. Aici am un motor ascuns, după care aici am un alt motor, după care aici mai este încă un motor. Doar ca să facă mișcarea asta, să se ducă de aici într-o parte în alta,
trebuie să se învârtă și aici, după care apoi am umărul. Toate elementele astea, picioare, brațe, cap, toate sunt legate la structura centrală și aici probabil că v-a atras atenția unitatea de procesare, care vine de la alt producător. În interior, din câte am înțeles, rulează un chip de la Nvidia, dar după cum văd are toți conectorii unui calculator obișnuit. Ba chiar are inclusiv un adaptor de audio aici, pentru a obține sunet de la un microfon. Trebuie să ia informații și de la aceste camere și nu sunt doar astea 3, mai sunt camere aici ascunse în bucata asta și mai are inclusiv aici, pentru că trebuie să vadă pe unde merge. Practic el vede lumea uitându-se de aici, de la nivelul pelvisului, să spunem, de aici de la nivelul gâtului și de aici. Mai are difuzor și microfoane și mai are și accelerometre și tot felul de senzori ca să poată să-și mențină echilibrul, spun ei, pe 6 axe. Ok, hai să înțelegem un pic totuși ce este scump la el. În primul rând, partea evident de a produce fiecare componentă de genul ăsta, care trebuie făcută la un nivel de precizie destul de ridicat. Mâinile sunt foarte sofisticate și foarte scumpe. Fiecare deget este foarte sofisticat. Aici nu putem să vedem în interior, dar robotul pe care îl vedem noi nu este cel mai sofisticat dintre ele și totuși are multe componente. Da? Doar mâna, din câte am înțeles eu de la cei care se ocupă de partea de robotică, mâna este cea mai complexă. Restul sunt motoare care pot fi refolosite în multe feluri și i-am întrebat de ce nu poate ridica mai mult și mi-a zis pentru că ăsta este gândit pentru ospitalitate, pentru o recepție. În rest, foarte mult aluminiu, aliaje destul de durabile, ceva plastic pe aici, partea de procesare, cablajele și aici în spate poate fi instalată bateria. Vezi că aici sunt și conectorii, pur și simplu se introduce o baterie. Aici mai sunt ceva conectori suplimentari pentru a adăuga alte piese componente. Robotul acesta este până la urmă o salată, dacă vrei, o combinație din mai multe tipuri de piese pe care ei le vând și separat. Și ziceam că poți să cumperi o mână separat, mâna aia în loc de degete poate să aibă clește. Așa arată un picior, dar așa arată un picior mai puternic. Asta dacă vrei un robot umanoid. Dar uite cum arată piesele componente mai mici, care fiecare dintre ele trebuie făcută la un nivel de precizie destul de ridicat și odată ce vezi piesele astea, înțelegi de ce sunt chinezii atât de avansați la acest capitol, pentru că sunt capabili să facă piese de înaltă precizie care să funcționeze bine împreună, plus motoarele astea, care fiecare dintre ele responsabil de un alt cuplu, un alt torc. Și acum hai să-ți arăt un pic că vorbeam de, ok, doar 3 cu 3 kg, asta înseamnă 6 kg. Cum facem roboți mai puternici? Trebuie să introducem motoare mai puternice. Și aici poți să vezi un robot gândit pentru a munci într-o fabrică. Aceeași unitate de procesare, aici în spate, dar senzori similari, însă o structură, o carcasă din ce în ce mai puternică și un robot adaptat pentru suprafață plană, care se poate mișca în toate părțile. Are niște senzori lidar aici ca să nu se ciocnească de alții în fabrică. Are aceste brațe care sunt mult mai puternice și ăsta poate ridica și 10 de kilograme, poate descărca marfă, o poate duce la locul ei, de asemenea poate interacționa și are mai puține grade de libertate. Se poate roti, se poate ridica, poate să-și miște brațele, poate să folosească doar 2 degete. De aceea insist în legătură cu chestia asta. Atunci când încercăm să ne gândim la roboți, trebuie să ne gândim la ce vrem să-i folosim. Cei mai folositori roboți nu sunt întotdeauna cei umanoizi, pentru că, după cum ați văzut, au foarte multe piese componente, foarte diferite, foarte sofisticate și scumpe. Roboții industriali sunt și ei scumpi, dar ăștia produc bani adevăratele, nu doar să plimbă de colo-colo și fac impresie artistică, pentru că, deocamdată, roboții umanoizi fac impresie artistică. Unii dintre ei încearcă să facă inclusiv impresie artistică la bătăi, UFC, am văzut o tentativă de luptă de felul ăsta. Aici mai vedeți un alt tip de prototip de robot. Acolo poți să mai vezi inclusiv unul, este anul în care am văzut cei mai mulți roboți în târgul din Las Vegas. Roboți care fac lucruri din ce în ce mai diferite, mai complexe și este și prima ocazie când văd furnizori de piese componente pentru partea de robotică. Asta este o companie care vinde așa ceva, nu vinde roboții, vinde toate piesele pe care poți apoi să le programezi tu. Pe măsură ce avansăm, mi-au spus deja că au un plan să reducă prețurile de la 75.000, mi-au zis că trebuie să ne așteptăm la o înjumătățire a costurilor în maximum 2 ani. Legea lui Moore se aplică și în robotică. Așadar, acum vorbim despre prețul unei mașini second-hand mai decente pentru un robot. În 2020, un robot de genul ăsta costa milioane. Ok, hai să vorbim despre ce face însă posibile toate astea. Pentru că roboții ăștia nu au apărut de nicăieri.
Exact ca orice tehnologie care la început era foarte scumpă și apoi s-a ieftinit, și ăștia sunt rezultatul la două forțe masive care converg. Primul este creierul, Nvidia și puterea de calcul. Practic, toată industria roboticii se bazează acum pe Nvidia. Nu doar ăștia cu modele de inteligență artificială. Serios acum. Agility Robotics, Amazon Robotics, Figure AI, Boston Dynamics, Unitree și toți chinezii ăia, toți își construiesc roboții pe arhitectura cu 3 computere Nvidia specializate pentru vedere, percepție și control. Intrăm un pic pe chestii mai tehnice, dar trebuie să înțelegi. Așadar, la CES 2026, Nvidia a lansat Isaac GR00T N1, primul model de fundație open source pentru roboți umanoizi. A fost downloadat de peste 1 milion de ori în prima lună. Asta e un sistem deja de operare pentru inteligența asta artificială aplicată la robotică. Apoi să mai vorbim despre Newton, noul lor motor de fizică co-dezvoltat cu Google DeepMind, care promite accelerare de 70 de ori pentru machine learning în robotică. Ok, ce înseamnă asta? Asta înseamnă că roboții pot fi antrenați în simulări virtuale de 10 de ori mai rapid. Apoi, toată experiența aia transferată în lumea reală. Am mai văzut șmecheria asta, o folosesc inclusiv companiile care vor să dezvolte mașini autonome. Că și mașinile autonome sunt tot niște roboți pe roți, cu creier, cu inteligență artificială și trebuie să ia niște decizii singuri. Da? Deci e cam aceeași logică. Așadar avem imitație, apoi avem învățare în spațiu virtual. Practic îi bagi acolo într-un spațiu virtual, într-un holodeck pentru inteligență artificială și roboți și se întorc de acolo cu facultatea făcută. Trebuie să vă mai spun despre Jetson Tor, care este noua lor platformă de edge computing care oferă 80 de teraflops de putere de AI. Pentru un pic de context, asta e mai mult decât aveau, să zicem, cele mai puternice supercomputere din lume acum doar 15 ani. Și toate astea încap acum într-un robot. Aș mai putea vorbi o grămadă despre creier, dar trebuie să trec la corp. China face corpul de cele mai multe ori și foarte multe componente fizice. Pentru că un creier fără corp nu poate să facă nimic și aici intervine cel mai mare producător de așa ceva. 70% din toate piesele din roboți, vorbind de motoare, servo, senzori, actuatoare, baterii mai ales, sunt produse sau rafinate în China. Leader Harmonious Drive Systems, una dintre companiile din domeniu de care poate n-ai auzit niciodată, produce deja 90.000 de reductoare de precizie pe an și plănește să ajungă la 500.000. O altă companie, iarăși semi-necunoscută, Innovance Technology, furnizează servomotoare la 30% din costul produselor importate. Ca să înțelegi, chiar și Tesla, chiar și Boston Dynamics depind de furnizori chinezi pentru foarte multe piese, multe dintre ele critice. Decuplarea de la China în robotică nu se va întâmpla curând. Dacă Elon Musk vrea să fabrice 100.000 de roboți Optimus, că tot zice că ăștia vor înlocui munca umană, va trebui să sune în China pentru motoare și alte componente esențiale. De-aia nu-l vedeți vorbi niciodată de rău partidul. E doar pragmatic. E un om de afaceri. El trebuie să facă roboți. Roboții ăia oare o să vină cu carnet roșu? Habar nu am. Nu-i treaba mea asta, mai bine mergem mai departe. Pentru că, apropo de chinezi, la CES, CEO-ul Xpeng a făcut ceva spectaculos. Bine, am mai avut și prezentări înainte, dar în evenimentele de pe scenă a trebuit să facă un lucru care pare un pic creepy, a trebuit să taie pielea artificială a robotului lor pe scenă, în fața publicului. De ce? Nimeni nu credea că ăla e robot. A trebuit să demonstreze că nu e niciun om ascuns înăuntru, cum s-a întâmplat, spre exemplu, ai văzut imaginea alea cu roboata aia din Iran? Ți-aduce aminte când am dat-o la Curiosity? La aia n-ai fi vrut să-i tai. Dar, în cazul Xpeng, 82 de grade de libertate pe acel Iron. Baterie solid state, foarte tare, 800 de milioane de dolari investiți. Prețul țintă, cât o să coste muncitorul ăsta? 20.000 de dolari la producție de masă. Cât mai costă o mașină nouă zilele astea, una ieftină? Dolphin Surf e 25.000. La 20.000 ce mi-au? Dacia Logan cu full option, nu? Ok. Deci am zis de roboți, 20.000 de dolari producție de masă. De ce? Costurile de producție au scăzut cu 40% doar între 2022 și 2024. Cel puțin asta spune cercetarea mea. Asta e dramatic mai repede și mai ieftin decât se anticipa. Industria s-a așteptat la doar 15-20% pe an. M-am uitat un pic la niște rapoarte. Goldman Sachs estimează că până în 2030 vom vedea costuri medii de 30.000 de dolari, iar până în 2040 chiar 10.000 de dolari pentru un robot
umanoid complet funcțional. Shut up and take my money. Așa era și în Detroit pe campion. Așa era în Detroit. Ai văzut? Bă, deci fix la Detroit m-am gândit, înainte să mă apuc de materialul ăsta, mi se tot învârte în cap. M-am jucat jocul ăla prea mult deja. Anyway, bun. Așadar, vă dați seama că asta va schimba totul. De ce? Pentru că acum nu mai vorbim de tehnologie pentru șmecheri, pentru elite, pentru corporații. Vorbim de tehnologie pentru toată lumea. Acum, când spunem robot, nu ne referim doar la niște androizi care merg pe două picioare. Nu, au toate formele astea. O dronă poate fi un robot care zboară. Poate fi un vehicul autonom. Ăla e un robot pe roți, cum am zis mai devreme. Un braț industrial e un robot static. Da? Mai căutăm exemple? Până și o dronă este un robot cu elici. Trebuie să ieșim din paradigma asta, să ne forțăm puțin creierul și să acceptăm că robotul nu trebuie să semene cu noi, deși, da, într-adevăr, face demonstrații spectaculoase la târguri. Și toate chestiile astea, toate converg datorită inteligenței artificiale, care acționează ca un creier universal ce poate fi pus în orice fel de corp. Faceți aminte că zicea Elon Musk că robotul lui Optimus va fi atât de ieftin pentru că poate să ia creierul din mașini să-l pună acolo? Pentru că sunt tot roboți. Și în loc să învârte roțile, învârte actuatoarele astea care fac mișcare. La Universitatea din Zurich s-a dezvoltat, spre exemplu, un sistem de inteligență artificială capabil să piloteze drone ultra rapid pe trasee de curse. Am fost la acele Drone Champions League prin Europa, să le văd cu ochii mei, oamenii erau spectaculoși. Ei bine, dronele autonome îi bat pe băieții aia, piloți de dronă din toată lumea. Un robot zburător ghidat de algoritm ia curbele și evită obstacole mai bine decât poate un om antrenat ani de zile. Și dacă vreți să vedeți unde se întâmplă poate cea mai rapidă inovație în drone, e în Ucraina. Războiul de acolo a accelerat enorm dezvoltarea și cred că ne-a scurtat ecartul acesta la vreo 5-10 ani. De ce? Ucraina produce acum aproximativ 4 milioane de drone anual, mai mult decât toate țările NATO la un loc. Exportă deja tehnologie, nu doar primește echipament de luptă. 200.000 de drone FPV produc în fiecare lună. Au dezvoltat drone cu fibră optică imune la bruiaj, inteligența artificială care se fixează pe ținte în timpul zborului final ca să nu mai fie nevoie de un pilot de la distanță. Spre exemplu, în decembrie 2024, lângă Kharkiv, a avut loc primul asalt combinat, complet automatizat, roboți terestri și drone FPV lucrând împreună, fără niciun operator uman în linia întâi. Freaky, dar ăsta este viitorul războiului. Și atunci când ești pe câmpul de luptă, e mult mai ușor să arunci în luptă un robot decât un om, așa că regulile încă nu s-au scris. De ce să te stresezi în legătură cu ele, nu? Însă, o să mai vedem ce se mai întâmplă acolo. Eu îmi doresc să termin războiul, înregistrez în timpul negocierilor de pace, dar aici vine o parte importantă. Că aceleași tehnologii se transferă totuși și către zona civilă. Am văzut asta pe parcursul istoriei. La Caltech, spre exemplu, în Statele Unite, proiectul X1 a demonstrat un robot umanoid Unity 3G1 care poartă și lansează o dronă de pe spate. Drona se poate transforma în diferite configurații. V-am arătat și o mașină care au drone deasupra. Deci, este clar că sunt iterații militare. Imaginați-vă, totuși, un singur sistem care poate să meargă pe jos, poate să urce scări și apoi poate trimite o dronă să inspecteze o conductă, cum am văzut la Boston Dynamics, sau să caute supraviețuitori într-o clădire prăbușită. Viitorul nu e despre un singur tip de robot, e despre ecosisteme de roboți. Indiferent că vorbim umanoizi, adaptați la spațiile în care umblă oameni, drone de toate felurile, vehicule autonome, toate coordonate însă de aceeași arhitectură AI. Cei de la Nvidia, vă spuneam că sunt în avangardă și ei construiesc deja platforme pentru roboflote industriale, unde roboți de la companii diferite lucrează împreună, vorbesc între ei, optimizează tot felul de fluxuri de producție în timp real și comunică, da? 5G, oricum, mi se pare spectaculos lucrul ăsta. Și abia acum ajung să înțelegi de ce Nvidia a oferit softul de mai devreme de care v-am spus, open source. Toată lumea descarcă softul lor, după care ei se asigură că roboții ăștia pot vorbi între ei mai degrabă pe tehnologia lor. De aceea vedeți toată această bătălie și pentru open source, dar despre aia cred că pot să fac un clip separat
însă destul de lemnos, nu va fi la fel de atrăgător ca ăsta. Dar dacă vreți, lăsați-mi un comentariu mai jos și îmi spuneți și voi cam ce vreți să mai cercetăm, că mai venim și cu altele. Pentru că trebuie să mergem mai departe. Abia acum ajungem la partea care pe mine mă ține treaz noaptea uneori. Da, mă stresează și chestii de genul ăsta. Viitorul poate fi stresant, pentru că toate astea, dronele, roboții, inteligența artificială, converg într-o direcție foarte clară. Și linia temporală, cel puțin din punctul de vedere al experților, s-a comprimat dramatic. Sam Altman, spre exemplu, CEO-ul OpenAI, a scris în ianuarie anul trecut: suntem acum încrezători că știm cum să construim AGI așa cum a fost înțeles de toată lumea. Eu cred că l-au deja. Dar ce este AGI? Este inteligență generală artificială, adică un AI care poate face orice poate face un om, nu doar o sarcină specifică. Nu este singurul care zice asta, toți liderii din industrie o mai zic. Dario Amodei, spre exemplu, de la Anthropic, prezice deja AGI cu, citez, capacități intelectuale care egalează sau depășesc câștigătorii de premii Nobel până la sfârșitul lui 2026 sau începutul lui 2027. Încă o dată, eu cred că îl au în laborator. Dar Amodei mai estimează că 50% din joburile cu guler alb, white collar, adică oamenii cu facultăți, vor cam dispărea în următorii 5 ani. Dacă te uiți un pic pe statistici, că v-am mai povestit eu pe aici de statisticile alea plictisitoare, deja șomajul printre gulerele albe începe să accelereze, mai ales în țările care au început să introducă tehnologia asta și nu prea au cum să o evite. Chiar dacă nu ai auzit poate prea multe de Dario Amodei, eu îți recomand să-l urmărești. Omul e foarte tare, iar Anthropic este pe val. La Davos 2026 tot el a avertizat că AI-ul va înlocui toți dezvoltatorii de software în următorul an. Demis Hassabis de la Google DeepMind e un pic mai moderat. El zice că doar 50% există o probabilitate de AGI până în 2030 cu încă una sau două descoperiri necesare pe acest traseu. Acum, avem versiunea, să zicem așa, maximalistă și versiunea pesimistă, dar amândouă sunt excepțional de rapide. Și cu siguranță și tu și pe tine te ia râsul când unul dintre AI-uri sau roboții ăștia fac câte o boacănă. Nu ai avut măcar un moment în ultima lună, dacă chiar le folosești, când ai zis: wow, e ceva aici? Nu ți se întâmplă? Noi avem momentul ăsta, spre exemplu, când apare o nouă versiune. Nu știu de ce se tâmpește după o perioadă, cred că face brain rot, cred că și Gemini a stat, Gemini 3, spre exemplu, da? Când apare un Gemini nou, când apare un Claude, când apare o nouă Nano Banana, în primele zile, wow, sclipește, după care eu cred că îi lasă pe TikTok pe ăștia. Anyway, dar înțelegeți ideea. Încă avem acest moment în care mai au momente în care par stupizi și ni se pare că mai suntem încă în control. Eu cred că momentele acelea de prostie a AI-ului se comprimă și în cele din urmă o să dispară. Dar toate aceste anunțuri ale liderilor din industrie descriu impactul potențial ca fiind de 10 ori mai mare decât revoluția industrială. De-aia, atunci când eu vorbesc despre avansul inteligenței artificiale și o fac deja de un deceniu, eu vorbesc despre faptul că mie mi se pare mai importantă decât apariția motorului cu combustie. Mi se pare mai importantă apariția inteligenței artificiale decât apariția electricității. M-aș duce până în spate la apariția flăcării, pentru că și flacăra a fost pentru noi tot o formă de a folosi tehnologie. Hai să vă mai dau câteva date, dacă nu v-ați plictisit deja sau nu v-am speriat. Comunitatea Metaculus, 3290 de participanți care fac predicții, pune sosirea AGI undeva prin octombrie 2027. Asta e mai puțin de 2 ani. Și acum gândiți-vă ce înseamnă asta combinat cu roboții fizici. Un raport al celor de la RethinkX a cuantificat adăugarea 1 milion de oameni la forța de muncă, care ar trebui să ne coste aproximativ 100 de miliarde de dolari pe 20 de ani. Nu? Asta înseamnă să bagi niște oameni în muncă, costă timp și bani. Adăugarea 1 milion de roboți umanoizi ar putea să coste 10 miliarde de dolari într-un singur an. Uni-3 G1, ăla ieftin, la 16.000 de dolari, egalează deja costul anual al salariului minim în SUA. Sam Altman descrie un scenariu pe care el deja îl numește, citez, singularitatea blândă. Există așa ceva oare? O să aflăm. Primele milioane de roboți construite în mod tradițional de oameni. Apoi,
Acei roboți operează întregul lanț de aprovizionare. Și aici încep lucrurile să se complice. Pentru că ei pot să mineze, să rafineze, să conducă camioane, să înceapă să ruleze fabrici, să construiască mai mulți roboți. Asta devine o buclă recursivă, cum îi spune. Și odată pornită, și acum, ok, hai să ne imaginăm două scenarii. Și să începem cu ăla optimist. Rămâi aici dacă mai poți pentru ăla pesimist. Trebuie să ne punem întrebarea. Cum ar arăta lumea dacă totul merge bine? Și să știi că eu mă gândesc foarte serios la chestia asta. Mă uit pe stradă și îmi imaginez că sunt ultimele zile din viața mea când voi mai vedea jeg prin străzile din București. Imaginează-ți chestia asta. Curățenie și mediu impecabile. Roboții autonomi mătură străzile non-stop. O să cadă un gunoiaș pe jos și o să zic un robot, în sfârșit am ceva de lucru. Oamenii mei o să arunce, nu o să mai fie nevoie să mai pune chestiile la doapele de sticlă, știi? Că un robot sărac o să zică, te rog, scapă ceva că vreau să lucrez. Am exagerat un pic aici. Roboții autonomi totuși o să măture străzile non-stop, măcar din cauza prafului saharian, că nu o să mai avem niciun fel de altă poluare. O să începem să nu mai toată ziua. Apoi, dronele acvatice o să colecteze plasticul din oceane. Știți povestea aia cu The Ocean Cleanup? Ăștia au scos deja 1,8 milioane de tone de plastic din Pacific. Sea Clear 2.0 a ridicat automat deșeuri din portul Hamburg în mai 2025, complet autonom. N-ați auzit de ăștia, nu? Dar astea sunt chestii care se ridică, uite așa, ca apa. Estimările mai spun că roboții ar putea elimina, așadar, 90% din plasticul plutitor din oceane până în 2040. Infrastructură construită non-stop. Ce mai? Facem infrastructură și o demolăm după aia. Facem ca melodia lui Spike. Știi? Că nu chidușa la casă. Paul, îmi dai voie să folosesc melodie? Hai că o băgăm aici. Râdem, glumim. Mergem în Australia. Adrian X pune 500 de cărămizi pe oră, de 12 ori mai mari decât cele standard. Că avem cărămizi acum pe mâna omului, dar putem să construim pereții unei case în 2-3 zile în loc de 3-4 săptămâni. Așa nu au descoperit încă CLT-ul, dar merge și cu așa ceva dacă n-ai la dispoziție lemn. În continuare, apropo, pentru cei care nu știu, casele din lemn sunt mai ecologice decât betonul. Asta afli de ce pe case bune. Merg mai departe la Icon, care a produs deja peste 100 de case 3D printate în Texas. În Danemarca, proiectul Skovsporet, sper că am zis corect numele, a construit 36 de apartamente pentru studenți la ritmul de peste unul pe zi. Sănătate pentru toți, case pentru toți. Sincer, eu îmi pun mare speranță în casele construite de robot, dar îmi doresc să nu fie niște cutii de carton. Adică, serios acum, dacă tot facem roboți, hai măcar să facem niște case interesante și niște case frumoase. Pentru că mi-e un pic teamă în perioada asta de tranziție să nu facem niște case urâte și după aia să blocăm autorizațiile ca în București. Nu mai bine vă zic încă ceva frumos, ceva optimist. Hai să vorbim despre sănătate. Și probabil că ai văzut Elysium, nu? Uite, spre exemplu, cei de la Intuitive Surgicals, Da Vinci 5, cu peste 1200 de unități instalate global și 270.000 de operații, adică proceduri efectuate, oferă deja cu 43% mai puțină forță pe țesuturi prin force feedback. Știu că vorbesc de chestii tehnice, în esență, sunt deja roboți care tai mai bine ca oamenii în oameni. Și sincer, acum, dacă pățești ceva pe la colon și ești bărbat, s-ar putea să te bucuri să te opereze cu un robot decât cu un om. Șansele de supraviețuire tind deja spre maxim. Japonia, cu cea mai îmbătrânită populație din lume, undeva la aproape 30% din populație are peste 65 de ani și un deficit de vreo 380.000 de îngrijitori lipsă, deja încep să testeze roboți de îngrijire. V-am mai arătat eu pe parcursul anilor de la SIES tot felul de roboței din aia flocoși care ar trebui să le dea un pic de alinare oamenilor. Nu-i de ajuns. Cineva va trebui să le schimbe și Pampers-ul. Și nu numai. Mai sunt, spre exemplu, uite, AIREC de la Waseda poate să întoarcă blând pacienții ca să prevină escarele. Sunt rănile alea de la faptul că stau nemișcați. Mai există un Hyodol, robotul companion din Coreea de Sud, care a redus dramatic depresia și ideația suicidară la vârstnici, adică gândurile alea nasoale. Și astea sunt doar o mică parte. Încă o dată, aș putea să fac o secțiune dedicată numai pe sănătate, vorbind despre ele o grămadă și în Curiosity sunt preferatele mele. Dar trebuie să merg mai departe la ceva care contează pentru noi toți. Ce băgăm aici? Pentru asta trebuie să spunem bun venit agriculturii
de precizie. Spre exemplu, tractorul autonom John Deere 9RX și tehnologia See & Spray reduc utilizarea erbicidelor cu între 43 și 76%. E doar un exemplu, nu aruncați cu pietre, sunt sigur că sunt o grămadă de exemple și în agricultură, v-am dat doar unul. Mă mai uit, spre exemplu, la fermele verticale, spre exemplu, precum Opolo, care produc recolte în 15 zile cu 95% mai puțină apă. Asta cu apa va deveni foarte importantă. Plentis San Francisco produce de 400 de ori mai multă hrană pe aceeași suprafață decât agricultura tradițională. Imaginați-vă că eliminăm în sfârșit foametea. Eu în copilăria mea am văzut copiii foarte, foarte flămânzi. S-ar putea să devină un gând de undeva sau o chestie din arhive la care să ne uităm cumva cu rușine, pentru că noi ca umanitate am putut trece prin așa ceva. Nu pentru că am fi noi mai generoși cu mâncarea, ci pentru că tehnologia o să facă producția atât de eficientă și de ieftină, încât nimeni nu mai duce lipsă, cu o singură condiție, să nu alegem comunismul ca la împrăștie sărăcie la toată lumea. Da, am zis-o. Ce, nu mă credeți? Întrebați-vă cum a apărut coada în comunism și cine a făcut-o să dispară. Căutați, e un subiect interesant. Dar pe partea asta de mâncare vom avea mari provocări în fața noastră. Spre exemplu, din Africa urmează să vină următorul miliard. Și nu s-au mulțit nici acolo terenurile agricole, iar topsoil-ul, terenul fertil, și acolo este în scădere. Tocmai de aceea, această agricultură, inclusiv hidroponică sau pe verticală, eu cred că este viitorul, iar olandezii au ce să ne învețe, spre exemplu, la acest capitol. Hai să vă mai dau totuși ceva drăguț și să vorbim un pic despre hobby-uri. Hai să vorbim despre faimosul timp liber pe care o să-l câștigăm pentru creativitate. Pentru că dacă roboții preiau munca asta repetitivă și periculoasă, teoretic, oamenii au mai mult timp pentru educație, artă și tot felul de relații, eventual, cu alți oameni. Un raport recent estimează că acești agenți AI și roboții ar putea genera 2,9 trilioane de dolari în valoare economică doar în Statele Unite până în 2030, următorii 3 ani. Alți futuriști vorbesc despre un belșug automatizat. Adică ce asta? O societate unde costul producției scade atât de mult încât necesitățile de bază devin accesibile tuturor. E un viitor posibil, dar nu e garantat. Pentru că depinde de multe lucruri. Depinde mai ales de alegerile pe care le facem acum. Paranteză. Nu vreau să fiu pesimist, suntem la bucata optimistă. Dar pe parcursul istoriei, noi am reușit să câștigăm din ce în ce mai multe beneficii pentru fiecare om. Cel mai sărac om de astăzi are o speranță de viață mai bună și acces la mai multe decât un rege de acum 100 de ani. Cu toate astea suntem mai frustrați, mai nervoși, mai deprimați. Va trebui să învățăm să ne și calibrăm așteptările, pentru că într-o lume a acestei abundențe o să cam semănăm între noi. Tocmai de aceea mi-e teamă mie așa de tare de comunism. Dar rămânem un pic optimiști, da? Tehnologia permite, pentru prima dată în istorie, totuși, ca nimeni măcar să nu mai sufere de foame. Hai să luăm asta ca un mare win, de lipsă de adăpost. Foarte tare. Să nu mai avem oameni fără casă sau de boli netratate. Că toți avem câte o chestie care ne supără. Doar dacă alegem să o folosim deștept. Dar hai să fim serioși. Că nu e totul roz și riscurile sunt reale. Nu sunt doar subiecte de filme SF. Iar noi avem talent să facem filmele SF să pară doar documentare. Sau unele thrillere. Mă uitam acum la un serial. Băi, nene, ce le-au ghicit, mă, scenariștii ăștia în legătură cu Israelul, Iranul și toate chestiile alea. Nimeni nu s-a aștepta. 10 ani mai târziu. Anyway, hai să vorbim așadar. Trecem la partea aia un pic mai deprimată și deprimantă. Dar trebuie să vorbim și despre ea, da? Și am mutat-o după, pentru că de cele mai multe ori noi oamenii avem tendința asta de a vedea totul în gri sau în negru. Eu sunt la bază un optimist. De aceea, hai să vedem care este problema și să decidem la final ce facem cu ea, da? Ok? Hai să începem cu partea nasoală. Șomaj în masă și inegalitate. Este cel mai mare risc. Oxford Economics avertizează că până în 2030 roboții ar putea înlocui 20 de milioane de locuri de muncă, asta la nivel global. Nu pare mult, nu? Că suntem niște miliarde. Stai un pic. Yuval Noah Harari, spre exemplu, vorbește în Homo Deus despre clasa inutilă. Oameni care nu mai sunt relevanți economic. Uite-ți aminte că v-am zis de gulerele albe care nu-și găsesc de muncă? Sunt foarte mulți oameni de genul ăsta.
CEO-ul Ford, spre exemplu, a prezis în iulie 2025 că AI-ul o să înlocuiască jumătate din toți angajații cu educație, adică cu guler alb din Statele Unite, dar și global. Bernie Sanders, democrat, a citat estimări de 100 de milioane de joburi pierdute în SUA în următorul deceniu. Și acum înțelegeți că eu cred că există un pic de plan în toată nebunia din Statele Unite, toată chestia asta cu imigrările. Începe să se lege? Că dacă o să vină atât de mulți roboți și atât de multă automatizare, poate nu mai e nevoie de atât de mulți imigranți. Totuși, hai să vedem care sunt primele ocupații care sunt vulnerabile. Păi, în primul rând, casierii. Deja îi vedem și cu ochii noștri. A trecut destul de repede toată povestea aia în care nu, mă duc la casa operată de o persoană umană. Mai nou, toți trecem pe la self. Da, dacă mai vezi un om într-un magazin te bucuri, dar casierii, 97% dintre ei sunt cu risc de dispariție. Bucătarii, știi câte la bucătari? E cam la fel. 96%. 96%. Acum, serios, mai sunt puține locuri unde mâncarea chiar merită să știi că a fost făcută de un om. Trebuie să fie ceva foarte special. Uneori te-ai bucurat de o mâncare cinstită, dar ieftină, fără să fie neapărat făcută de un șef. Că am văzut și bucătari care fac mâncare proastă. Șofer de autobuz, 89%. Nu mă crezi? Aruncă o privire la materialul meu, spre exemplu, cu Zux sau cu alte vehicule autonome. Încep să se înmulțească microbuzele alea și nu vor dispărea. De aici înainte doar se vor înmulți. Însă, nu știu dacă știi care este cel mai mare angajator din Marea Britanie? Știi care este meseria cu cei mai mulți angajați? Firma cu cei mai mulți angajați din Marea Britanie? E o firmă de pază. Iar agenții de pază riscă să rămână fără muncă în masă. 84%. Asta este o chestie combinată aici. Avem și tehnologie la problemă, dar avem și mai puțină infracționalitate pentru că oamenii se simt supravegheați din toate unghiurile. E un motiv pentru care Apple Store nu are telefoanele legate de masă în China. Da. Iar, apropo, Olanda și Danemarca închid închisori. Ați văzut? Asta e o știre pozitivă. De ce închid închisori? Pentru că noua generație este mai puțin violentă. Una dintre știrile care trece așa pe sub radar pentru că nu face suficient de multă audiență este că oamenii sunt din ce în ce mai puțin agresivi și violenți. Dar și agenții de pază, așadar, o să aibă o problemă și asta de obicei era o meserie pentru oameni care nu trebuiau să facă o facultate. Dar și asta e important. Spre exemplu, economia americană a adăugat 120 de milioane de locuri de muncă în ultimii 80 de ani. Și asta s-a întâmplat în timp ce aceeași economie totuși a adăugat roboți și automatizare continuă. Că americanii sunt printre primii și ei care folosesc industrial aceste tehnologii. O altă veste bună, deocamdată, ține-te bine, doar o ocupație din 270 din 1950 până acum a dispărut complet. Desigur, asta nu înseamnă că toată lumea are de lucru în continuare, că nu mai avem așa de multe centraliste sau liftieri decât pe la stat, dar istoria ne sugerează că totuși ne vom adapta. Centralistele alea fac altceva astăzi sau secretarele. Dar tranziția poate fi brutală. Mai avem și riscul prezentat de partea de supraveghere și control. China are deja oficial peste 200 de milioane de camere de supraveghere în sistemul lor. Să zicem Skynet dacă vrei. 8 din 10 cele mai monitorizate orașe din lume sunt din China. Apoi, am mai văzut robotul ăsta sferic de patrulare lansat încă din 2024. Chestia asta nu e doar o șmecherie. Mai are pe ea recunoaștere facială, lansatoare de plasă, spray cu gaze lacrimogene și poate imobiliza autonom suspecți la viteze de până la 35 de km la oră. Dacă Usain Bolt face ceva pe o stradă din China, ăsta îl dă jos. Human Rights Watch, spre exemplu, una dintre organizațiile care se ocupă de supravegherea pentru drepturile omului, vorbește, spre exemplu, despre supravegherea din Xinjiang ca și cum ar crea niște garduri invizibile pentru 1 milion de uiguri deținuți acolo sau pur și simplu cazați acolo. Iar China exportă această tehnologie la nivel global. Dacă vrei să cumperi, ei îți vând. Apoi mai vin armele autonome. Avem primul atac letal autonom confirmat, a avut loc în Libia în 2020, când o dronă a vânat și a atacat un om fără comandă umană. DARPA, care este Departamentul de Cercetare al Armatei Americane, dezvoltă roiuri de 250 de drone letale autonome. Momentan însă, din câte știu eu, legea americană le cere ca întotdeauna să existe human in the loop. Un om trebuie să ia
ultima decizie, dar dronele alea pot să facă aproape totul singure, omul o să mai fie acolo doar ca să zică ok. Da. Secretarul General ONU, Guterres, a declarat că, citez, astfel de arme sunt inacceptabile politic și repugnante moral. Și a cerut un tratat până în 2026, care încă nu s-a întâmplat. Dar India, Israel, Rusia și Statele Unite continuă să blocheze avansul pe această legislație. Apoi mai vin niște riscuri, să le zicem, existențiale. Geoffrey Hinton, un fel de godfather, îi se mai spune, pentru deep learning, este un fel de părinte al inteligenței artificiale, îți recomand să cauți interviurile cu el, sunt destul de deprimante dacă asta cauți. Omul a demisionat de la Google deja din 2023 ca să poată să vorbească liber despre riscurile tehnologiei pe care el a dezvoltat-o acolo. Varianta scurtă este ce zice Hinton, știi ce zice, care e faza cea mai importantă? Zice că habar nu avem ce am descoperit. Zice că se întâmplă ceva în cutia aia neagră, ăla gândește, dar nu știm cum o face, dar știm că o face ca oameni. Oare există această tendință în univers ca viața să convergă în prostie umană sau inteligență periculoasă? Habar nu am. Uite, Yoshua Bengio și o parte din cei din partea de conducere de la OpenAI, de la Anthropic, dar și de la Google DeepMind, au avertizat deja public că inteligența artificială se apropie de capacități umane. Și asta ar putea pune în pericol civilizația umană dacă nu este aliniat corect. Acest alignment despre care tot vorbim. Mai avem o chestie care se numește Safe Agent Bench, care a aflat, prin un pic de evaluare cercetare, că agenții AI resping mai puțin de 10% din sarcinile periculoase când li se cere să încălzească mâncarea și pot să pună chiar și metal în cuptorul cu microunde. Sau când li se cere să curețe podeaua, pot folosi chimicale toxice în spații neventilate, că pe ei nu-i deranjează la plămâni. Astea sunt încă niște riscuri. Și o să ziceți, da, îi putem programa, le putem pune tot felul de condiții de genul ăsta, dar oare putem să programăm neprevăzutul? Că așa apar accidentele. Și acum imaginează-ți un accident la o scară atât de mare, într-un spațiu cu niște instrumente pe care nu știm că noi cum le-am programat sau de ce au făcut chestia aia. Măcar la oameni putem să găsim o cauzalitate, o responsabilitate. Și aici apare o problemă importantă. Dezumanizarea. Dacă ne obișnuim să interacționăm cu roboți, riscăm să ne și izolăm unii de alții. Ni se schimbă sistemul de valori și felul în care percepem realitatea. Japonia are deja tot mai mulți tineri care preferă o iubită virtuală care nu-i contrazice în loc de o relație reală. E valabil și pentru ele, o japoneză s-a căsătorit recent cu un AI. Dacă bătrânii găsesc companie doar în roboți flocoși, interacțiunea umană scade. Și din nou aș putea vorbi o grămadă doar despre asta. Dar uite, spre exemplu, Psychology Today, în 2025, a scos un raport cum că lucrătorii amenințați de automatizare au deja anxietate și au niște scoruri de anxietate cu peste 30% peste media celor din câmpul muncii. Ce înseamnă pentru un copil să crească cu un robot majordom care face totul? Cum afectează asta conceptul de responsabilitate și independență? Aici am citit o carte foarte interesantă, un SF foarte drăguț, în care un astfel de robot se luptă cu alți roboți ca să salveze un copil de roboți stâmpiți și de o apocalipsă a roboților. Dacă vreți, vă las cartea în descriere. Dar partea asta de dezumanizare, eu cred că este un subiect la care vom mai reveni cu siguranță, pentru că trăim printre oameni care deja nu mai au relații cu oameni. Și asta nu este doar trist, pentru că este inevitabil. Dar trebuie să vorbim despre partea care ne interesează pe noi direct, cel puțin la nivel local. Trebuie să vorbim despre România, unde suntem într-un paradox ciudat. Uite, probabil că știi că România a produs UiPath, care este liderul global în automatizare RPA. Ce înseamnă asta? Robotics Process Automation. Asta este într-o chestie de soft pentru companii. Nu mai este o companie românească, acum are sediu în Statele Unite, dar a pornit de aici. Însă, avem cu ce? Avem una dintre companiile de avangardă în acest domeniu. Mai cunosc și alți români care au făcut lucruri în acest domeniu. Cu unii dintre ei am avut șansa să stau de vorbă pe parcursul anilor. Puțini dintre ei însă se uită înapoi către România. De ce? Pentru că noi aici, în realitate, deși avem oameni deștepți,
avem una dintre cele mai scăzute densități de roboți industriali din Europa. Noi avem undeva la 18 roboți la 10.000 de lucrători versus media UE, care este de cel puțin 10 ori mai mare la 219 și Germania cu 429. Doar 4% din întreprinderile românești folosesc orice formă de roboți. Doar 2% au adoptat inteligența artificială versus media UE, care este de 4 ori mai mare la doar 8%. Înainte să vă bucurați de chestia asta, gândiți-vă că de fiecare dată însă când nu introducem tehnologie, ne scade productivitatea și altundeva cineva o face. Nu este treaba mea să vă spun să respingem tehnologia, ci trebuie să lucrăm cu ea în folosul nostru. Dar să nu o integrăm în munca noastră înseamnă că pe termen mediu, nu pe termen lung, cu toții vom crea mai puțină valoare. Vom câștiga mai puțin și viețile noastre nu se vor îmbunătăți. Slavă Domnului totuși că avem și exemple de excelență și le-am văzut cu ochii mei. Am fost în fabrici în care chiar se folosesc roboți și nu una. Și voi mai merge. Inclusiv în România, da. Uite, spre exemplu, fabrica Dacia de la Mioveni operează, din informațiile mele, cu peste 800 de roboți industriali care mișcă undeva la vreo 80% din piese în mod automat. Acolo producem o mașină la sub un minut, ci că la vreo 54 de secunde, ceea ce nu e rău deloc. La Craiova, cei de la Ford au un body shop automatizat deja 90% cu peste 600 de roboți. I-am văzut acolo încă de acum mai bine de un deceniu. Aceste fabrici reprezintă 2,9% din PIB-ul României, dar 8% din exporturi sunt un fel de, să le zicem, insule de automatizare într-o economie altfel prea manuală. Care sunt însă sectoarele cele mai vulnerabile? Și aici probabil că o să începem să luăm notițe. Păi avem 125.000 de români angajați în call centere. Și asta este o industrie de 1,5 miliarde de euro în orașele mari. În București, Cluj, Iași, Timișoara, Brașov. Și sunt amenințate existențial de chatboții cu AI. Aici o văd un risc inclusiv pentru industria imobiliară, pentru că dacă astea pică dintr-o dată, sunt niște clădiri, inclusiv în jurul biroului meu, unde oamenii asta fac. Răspund la telefon sau rezolvă chestii de call center. Că până acum, cam la astea, aparent, am fi foarte buni, că după aceea s-au dus prin India și după India s-au dus pe tehnologie companiile care oferă așa ceva. România are cel mai mare procent de forță de muncă în agricultură din Uniunea Europeană. Noi avem undeva la vreo 11%, 10,8%, versus media de vreo 3,5%. Deci, cam mulți oameni la problemă. Aici este un potențial masiv de automatizare și am văzut pe fermierii români care înțeleg că nu au de ales și deja introduc masiv tehnologie de toate felurile. Am văzut fermieri care administrează sute de hectare cu o mână de oameni, cu tot felul de tractoare autonome și o dronă pe deasupra ca să le mai verifice. Multe din utilajele pe care le vezi pe câmp nu o să mai aibă nici măcar șofer la bord. O să aibă piloți probabil de la distanță, după care vor fi gestionate complet remote de inteligența artificială. Iar studiile estimează că 54% din locurile de muncă românești, 4,2 milioane, vor fi augmentate, adică îmbunătățite, accelerate de inteligența artificială, iar 4%, 300.000, probabil înlocuite destul de curând. Am mai vorbit despre chestia asta la materialul ăla cu judecătorii, te încurajez să-l vezi și pe ăla, mi se pare important pentru că e inevitabil. Dar oportunitatea totuși, eu cred că rămâne uriașă. Cei de la Google, spre exemplu, estimează că adoptarea inteligenței artificiale pe scară largă ar putea să ne adauge vreo 14-16 miliarde de euro la produsul intern brut în următorii 10 ani. Acum, desigur, au și de vândut soluții de AI, dar eu le dau un pic de dreptate. McKinsey vorbesc de vreo 30-50 de miliarde de euro până în 2040. Avem, să zicem așa, mult talent aici la nivel local. V-am mai spus, UiPath este o dovadă, dar nu sunt singurii. Avantajul nostru este că noi avem încă niște costuri operaționale destul de competitive. Avem acces la fonduri UE prin Horizon Europe, sunt vreo peste 95 de miliarde de euro între 2021 și 2027, dacă am înțeles bine. Așadar, ce trebuie să facem noi? Păi uite, spre exemplu, ce fac polonezii. Ei oferă deja deduceri fiscale de 50% pentru investiții în robotică. Da, domnul Bolojan,
coaliție, cine ar trebui să audă chestia asta? Pentru companiile care fac astfel de investiții, care nu se amortizează în primul an fiscal, ar trebui să urmăm modelul polonezilor și să susținem companiile ca să devină mai productive. Trebuie apoi să extindem urgent programele universitare de robotică. Ce se întâmplă la Politehnică trebuie extins masiv. Ar trebui dus la maximum posibil cu investiții și cu atenție și cu talent în toate părțile. E un motiv pentru care eu m-am dus și am făcut împreună cu UPB Curiosity Summit deja de 2 ori. Voi căuta resurse să-l fac și în 2026, pentru că mi se pare important să începem să mișcăm lucrurile aici și să creăm produse în țara asta, nu doar să producem pentru alții. Trebuie să creăm urgent programe naționale, însă și de recalificare pentru cei vulnerabili de mai devreme. Toți cei care sunt în zona asta de call center sau care sunt în zona de manufactură, de lucru manual, la chestii care nu creează prea multă valoare adăugată. Avem o fereastră de doar 5 până la 10 ani și fără acțiune România riscă să piardă competitivitate în zona de manufacturing, că noi suntem o țară care încă produce multe chestii în fabrici și asta față de cine? Față de vecinii nu mai ieftini, ci mai automatizați. Asta în timp ce sectorul de servicii de la noi este deja feliat, decimat de inteligența artificială. Mi-o confirmă și membrii noștri aici pe YouTube. Apropo, dacă ai ajuns până la minutul ăsta, trebuie să te încurajezi totuși să devii membru. Ți-am adus valoare? Ți se pare folositor ce ai aflat aici? Devine un membru pentru o sumă destul de mică și susține conținutul nostru. Și dacă facă promovarea la final, îți zic de sponsor după aia, bine, hai să mergem mai departe. Trebuie așadar să tragem totuși niște concluzii. Până la urmă, cum o să fie? Utopie sau distopie? Uite, spre exemplu, Rodney Brooks, cofondatorul iRobot. Mai țineți minte de iRobot? Aia care au creat Roomba, s-au închis săptămâna trecută. Omul declara în septembrie 2025 că, citez, suntem într-o bulă a roboților umanoizi. Acum nu știu cât de multă crezare să-i dau, deși a fost pionier în domeniu. Dar el numește roboții asistenți generali pentru casă o fantezie pură. Elon Musk, la capătul celălalt, spune că 80% din valoarea Tesla va fi Optimus și el prezice că roboții chirurgi o să fie mai buni decât oamenii în 3 ani. Nu e prima oară când face Elon Musk promisiuni. Dar acum, serios, livrează măcar o parte din ele cu un pic din întârziere. Și tot Elon Musk mai estimează că în 2030 vom avea mai mulți roboți Optimus decât sunt chirurgi excelenți, decât toți chirurgii de pe pământ. Încă o dată, a mai promis el robotaxiuri și tot felul de rachete, trebuie să fim pe Marte până acum, dar cu toate astea este avansat în domeniul ăsta. Un pic mai lent decât promite, dar astea totuși vin. Ok, dar cum știm ce o să meargă sau nu? Păi ne uităm unde se duc banii. Iar investitorii deja își aleg tabăra. Figure AI au strâns deja $1 miliard în 2025 la o evaluare a companiei de 39 de miliarde, mai mult decât PIB-ul unor țări. În total, robotica umanoidă a atras $3,2 miliarde doar în 2025 și abia la început. Mai mult însă decât în precedenții 6 ani combinat. Deci domeniul se încinge. Morgan Stanley proiectează o piață de vreo 5.000 de miliarde până în 2050 cu, țineți-vă bine, 1 miliard de roboți umanoizi. Acum, realitatea, da, roboții excelează la sarcini relativ înguste și repetitive în medii controlate. Exact cum sunt și chatboții sau ăștia din spatele meu. Bateria ține 2-4 ore. Nu ține încă un schimb de 8 ore. Dar Atlas își schimbă bateria și poate să continue, pentru că ăștia suportă hot swap. Poate să aibă 2 baterii și se descarcă pe rând. Cele mai impresionante demonstrații însă, trebuie să recunoaștem, ascund teleoperare. Sunt conduși de la distanță, am văzut mulți dintre cei de aici de la stand cu joystick-uri în mână. Dexteritatea e încă mult în urma mâinilor umane, deși se apropie, vedem în fiecare săptămână ceva nou. Cei de la Xpeng estimează totuși 3 până la 5 ani ca să își ducă roboții pentru aplicații industriale și încă 5 ani pentru cei de casă, cel puțin la scară mare. Cel mai probabil viitorul nu va fi însă nici utopia strălucitoare în totalitate, dar nici coșmarul apocaliptic. Nu visez, apropo, să am un robot umanoid în casă. Prima chestie la care mă gândesc înainte să-mi iau o chestie de genul ăsta, știi care? Mai să-mi iau un om deștept. Înainte să-ți iei orice fel de sculă, trebuie să-ți pui câteva întrebări. 1.
Unde o depozitez? 2. Cum o întrețin? Adică inclusiv cum o cureți. Gândește-te că robotul ăla nu se poate curăța întotdeauna singur, nu? Și 3. Cum o repari? Că dacă ți se strică ăla, dacă se împiedică și cade... Și s-a stricat, pe cine cade? Nu trebuie să cadă pe tine, cade pe pisic și s-ar putea să se superi chiar mai tare. Deci, nu cred că se va întâmpla chiar așa repede, dar cred cu toată tăria că o să fie un amestec din toate chestiile astea și o să fie complicat. Iar sarcina noastră, ca societate, și în special aici în România, este să înclinăm balanța către partea optimistă, că de aia suntem aici. Ce înseamnă asta? Trebuie să facem urgent investiții în educație și recalificare. E totdeauna fază cu educație, dar nu avem cum să scăpăm de ea. Asta înseamnă că ne trebuie un cadru legal pentru inteligența artificială, asta înseamnă să nu ratăm această fereastră de oportunitate pe care avem acum, pentru că să facem ceva acum și nimeni nu vorbește despre chestia asta, sunt exasperat. Spun despre chestia asta de ani de zile și nu candidez la nimic, nu câștig puncte în plus doar dacă bat toba aici despre inteligența artificială și robotică. Aș vrea să aud măcar un politician care să iasă și să ne spună: frații mei români, hai să vorbim despre asta. Hai să pregătim un plan. Noi nu avem niciun plan pentru chestia asta. Vă aduceți aminte că singurul care a vorbit în campanie electorală despre chestia asta a fost Mircea Joană? Nu era cel mai bun candidat. Bă, da, a fost altul care a vorbit de așa ceva? Bă, nu a înțeles nimeni nimic despre viitor? Ne aflăm la începutul așadar uneia dintre cele mai mari transformări din istoria omenirii și noi intrăm cu ochii închiși. Viitorul roboților este de fapt viitorul nostru. Și ca să fie al nostru, trebuie proiectat de noi, cu înțelepciunea noastră. Dar voi ce credeți? Haideți la comentarii și spuneți-mi cum vedeți voi, utopie sau distopie. Că nu suntem aici doar pentru clickbait și pentru fun, încercăm să fim proactivi. Cei mai mulți dintre voi sunteți oameni productivi, sunteți cu gulere albe, sunteți oameni în marile orașe, vă văd acolo în analitice. Nu vorbesc cu publicul de TikTok neapărat sau de Facebook. Sunt oameni inteligenți care schimbați lumea. Dar deocamdată noi trebuie să schimbăm țara. Așadar, spuneți-mi și mie ce ar trebui să facem noi dacă ar veni, spre exemplu, un politician în România cu program de investiții în robotică și recalificare. L-ați vota? L-ați susține? V-ar interesa? Sau v-ați gândi imediat la o alimentară comunistă și cozile de pe vremuri? Pentru că tare mie că la noi o să alunece foarte repede chestia asta într-o discuție despre capitalism versus comunism și o să pierdem probabil încă un tren. Și după care o să compensăm cu multă muncă ieftină, în loc să devenim cu adevărat prosperi și bogați în țara asta, așa cum merităm, fără să muncim de dimineața până noaptea, cum au făcut-o bunicii și părinții noștri. Viitorul poate să sune bine, dar trebuie să-l sunăm noi. Cam atât însă pentru astăzi. Un material lung și complex la care am lucrat cu o echipă și am muncit și eu mult la el. Și dacă l-ai văzut până la final, trebuie să insist încă o dată că nu se va plăti singur din reclame. Avem nevoie de tine să susții genul acesta de conținut. Sunt puține locuri pe internet unde vorbim în limba română despre problemele pe care eu poate le consider importante pentru viitor. Dacă sunt importante și pentru tine, încă o dată, insist să susții direct munca noastră. Nu doar cu un like și cu un share, ai putea să te abonezi și să devii membru aici pe canal. Și sub acest clip o să vezi și link-uri către sponsorii noștri și către produse de pe Gadget Boutique, pe care atunci când le cumperi, unicornii aplaudă. Fac așa. Hai că ne-am luat prea în serios. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine.